Este absolut știut și firesc în egală măsură că vrem să arătăm cât mai bine și asta înseamnă, mai ales după o anumită vârstă, să nu avem riduri sau să avem cât mai puține și cât mai puțin evidente. Cât de fezabilă este această dorință noastră? Putem și în ce fel? Sigur, trăim în secolul 21, putem să întârziem semnele îmbătrânirii. Este important să începem cât mai devreme, cu cât se instalează aceste riduri sunt mai greu de tratat. Cel mai bine ar fi în jurul vârstei de 30 de ani, dar și mai devreme, sunt persoane și mai devreme care fac riduri în funcție de terenul genetic, dar și de distribuția țesutului adipos și de glandele sebacee pe care le are, pentru că persoanele care au un ten mai seboreic, au riduri mai apar mai târziu. Și se începe cu toxină botulinică. Deci este un tratament bun, eficient, care ajută să prevină ridurile, dar să le și trateze. Când nu mai este suficient această toxină, adică ridurile sunt mai adânci și nu se ajunge la un rezultat dorit, se poate suplimenta cu acid hialuronic. Acidul hialuronic umple din interior pielea aceea deprimată, da? Deci face o umplere a zonei și astfel se șterge ridul. Se mai pot face și alte tratamente pentru riduri, cum ar fi micro-înțepăturile, micro-needling-ul, care stimulează sinteza de colagen și face o piele mai fermă, deci ajută să avem o piele mai greu de pliat, de făcut rid. Și mai există tratamentul cu laser, care face o, se numește laser resurfacing, adică face o reface suprafața cutanată, arde un strat superior al pielii și astfel ridurile sunt mult mai fine, devin mult mai fine. Be smart, be cool, be fresh, be FM.